am cu numărul 2504 un ordin al ministrului care aprobă finanțarea proiectului Sistem Integrat de Management al Deșeurilor în județul Timiș. Deci, prin ordinul ministrului s-a aprobat această finanțare din post mediu. Luni voi semna la București contractul de finanțare în urma aprobării acestuia. Valoarea totală a proiectului este de 40.996.537 euro fără TVA, din care valoarea eligibilă de 35.261.731.000 de euro. La fel, există o contribuție financiară a beneficiarului de 5.734.000 de euro, din care sunt cheltuieli eligibile, nefinanțate prin post mediu de 3.500.000 de euro și alte eligibile de 2.204.000 euro. Lucru care, odată ce semnăm luăm contractul, ne permite ca din totalul plăților pe care eligibile, care sunt în jur de 17 milioane de euro fără TVA, să se întoarcă până în decembrie în bugetul Consiliului Județean undeva în jur de 60 de milioane de lei, adică aproximativ 14 milioane de euro, restul urmând a se întoarce în anul viitor. Deci, practic, astăzi putem spune foarte clar, deponia de la Ghizela și întregul sistem de management al deșeurilor este finanțat prin proiectul post-mediu, fonduri structurale ale comunității europene, iar banii cheltuiți de către Consiliul Județean din bugetul propriu se întorc într-o proporție, v-am spus, fără cheltuielile neeligibile care erau oricum în proiect și care au obligația noastră, 0,9% se întorc în bugetul Consiliului Județean.